Marina, din nou cari bagaje grele acasă. Îți vei rupe spatele, spunea vecinul Vladimir. Da, unchiule Vladimir, lecar. Trebuie să hrănesc copiii cu ceva, îi răspundea prietenoasa Marina, deși nu mai avea nicio putere. Tocmai terminase o tură de 12 ore la magazin. A stat toată ziua în picioare, nu mai avea putere, dar acasă o așteptau 4 copii. Toți voiau, desigur, să mănânce. Trebuia să-i hrănească, să-i îngrijească, căci nu era nimeni altcineva să facă asta. Tații copiilor erau, dar nu le păsa de ei. Vecinul Vladimir o compătimea pe femeie, o ajută adesea cu treburile gospodărești. Într-o casă de la țară nu se poate fără bărbat, dar Marina nu avea soț. De fapt, avea, dar a fugit cu o poștașă însărcinată cu câțiva ani în urmă. De aceea, Marina nu refuza niciodată ajutorul vecinului. Uneori îi aducea lemne, alteori curăța poteca de zăpadă până la casă sau la baie. Uneori, Marina îl hrănea, când avea o zi liberă și cocea plăcinte pentru familia ei numeroasă. În special, Vladimir iubea plăcinta cu pește a Marinei, din știucă. Oh, Marina, ce bune sunt plăcintele tale, nimeni nu știe să le coacă ca tine, îi spunea el cu recunoștință. Vladimir rămăsese singur de mult, soția lui murise cu 10 ani în urmă. Bărbatul suferea, desigur, dar viața continua. Nu și-a găsit o femeie în sat, deci baba Raia venea uneori pe la el. Dar ceva nu a mers între ei, așa că Vladimir trăiește singur și astăzi. Iar baba Raia povestea despre el tot felul de lucruri rele, că Vladimir era foarte zgârcit și cum Tamarca a trăit cu el tot acest timp. Cu Marina avea o relație bună, reciproc avantajoasă. Vladimir nu se agăța de Marina. Între ei era o mare diferență de vârstă. Marina ar fi putut fi fiica lui, iar Vladimir nu a trecut niciodată peste aceste limite. Mama a venit. Mătușa Marina a venit. Cei 4 copii s-au repezit să o întâmpine în hol. Marina a lăsat bagajele și i-a îmbrățișat pe fiecare. Pe toți îi iubea foarte mult, deși uneori obosea de la ei. Se gândea oare Marina că la 30 de ani va rămâne singură, fără soț, cu 4 copii? Desigur, nu. Era o fată deșteaptă și frumoasă la școală și învăța bine. Era activă în clasă. Visa la școală că va învăța, va obține o profesie, de exemplu, de arheolog, va pleca într-o mare expediție în jurul lumii și va face o descoperire unică. Dar, din păcate, viața ei s-a desfășurat altfel. S-a îndrăgostit în clasa a 11-a de Pavel Namov, care se îndrăgostise și el de ea, și cumva au început o relație rapidă. Pavel a convins-o pe Marina să nu plece din sat. Marina era atât de îndrăgostită de el, încât l-a ascultat. Dar voia să continue studiile după școală, așa că s-a înscris la o școală profesională locală. A terminat-o cu greu, fiind deja foarte însărcinată. Așa că Marina a rămas pentru totdeauna în satul ei natal. Și visul de a deveni arhitect a rămas doar un vis. Marina și Pavel au avut 2 copii, 2 fetițe, și păreau că la început trăiesc bine, cum se spune, suflet în suflet, dar nimic în această lume nu este veșnic. Iată că și dragostea lui Pavel s-a dovedit a nu fi veșnică. A întâlnit o tânără, poștașă care lucra în satul lor, care s-a angajat recent și a început imediat să flirteze la muncă. Pavel lucra ca șofer, dar nu la poștă, ci la administrația locală. Administrația se afla aproape de poștă, cu un cuvânt și altul, între Pavel și poștașa Nadia a izbucnit o pasiune. Pavel spera sincer că această pasiune se va stinge cu timpul și nu va trebui să aleagă între familie și Nadia, dar acest lucru nu s-a întâmplat, alegerea a trebuit totuși să fie făcută și a fost făcută în favoarea Nadei. Se învinovăcea Marina că nu a putut să-l țină pe Pavel? Desigur, da, se învinovăcea. Marina credea că este vina ei, că soțul a plecat din familie. Copiii, gospodăria mare, toate acestea au lăsat o amprentă asupra relațiilor lor familiale. Oricărui bărbat îi face plăcere să vină într-o casă curată și îngrijită, unde poate să se odihnească și să se reîncarce. Însă lui Pavel îi era greu să trăiască în familie, copiii îl apăsau, care se plângeau mereu, cerând ceva. Îi era sătul să facă ceva în fiecare zi prin casă, iar Marina îi cerea să curețe poteca până la baie sau să aibă grijă de copii în timp ce ea gătea supa în bucătărie. Cu Nadia era altfel. Totul părea ușor și fără povară. Așa că Pavel a făcut alegerea sa, a plecat la Nadia. Nu a plecat din sat, a rămas să trăiască acolo, se mai întâlnea cu copiii, dar nu des. Nadia nu-i permitea să se vadă prea des cu copiii. Pavel,
Dar de ce nu poate Marina să câștige singură bani pentru copiii ei? De fapt, îi dai aproape jumătate din salariu. Se revolta Nadia, când Pavel îi dădea o parte din banii săi Marinei pentru copii. Dar dacă vom avea copii ai noștri, tu vrei copii, nu? Eu îmi doresc foarte mult copii comunii. Fără să-i permită să termine, răspundea imediat Nadia. Și trebuie să-i arăți Marinei de la început că nu o vei răsfăța cu banii tăi. Să se obișnuiască. Pavel doar tăcea la asta. La început, totuși, o ajuta pe fosta soție cu bani, uneori chiar și în secret. Dar acest lucru se întâmpla din ce în ce mai rar, iar sumele se micșorau. Se obișnuise să nu mai fie cu copiii, neavând o viață constantă cu ei, iar Nadia își spunea mereu părerea. Marina accepta întotdeauna cu recunoștință ajutorul lui Pavel. Până la urmă, copiii erau comunii, doritori și se cheltuiau mulți bani pe ei. Mâncare, haine, jucării, rechizite, toate acestea costau mult, iar salariul vânzătoarei era mic. Dar, cu fiecare dată, ajutorul material se micșora, iar Marina se întrista. Cum va putea să crească singură copiii? A rămas fără educație, iar copiilor voia să le ofere tot ce era mai bun. Și ei, din când în când, cereau câte o jucărie nouă sau un tricou cu un supererou popular. Odată a încercat să poarte o discuție cu fostul soț, dar a început la momentul nepotrivit, când Nadia era aproape. Dar învață să câștigi singură, a răspuns ea brusc. Nu ai ce să stai pe umerii fostului soț. Du-te și lucrează singură. Dacă nu îți ajunge un salariu, angajează-te la un al doilea loc de muncă. Nadia nu se ferea de cuvinte. I-a răspuns Marinei foarte dur. Pavel doar a tăcut din nou. Atunci Marina a înțeles că poate conta doar pe ea însăși. Seara, în aceeași zi, s-a întors acasă și a plâns. I-a fost atât de milă de ea, că viața ei se desfășura atât de trist. A plâns. Dar nu se poate face nimic, trebuie să continue să trăiască cumva. După un an, Marina a avut parte de o altă încercare teribilă. Sora ei, Liuba, s-a îmbolnăvit grav și a murit, lăsând orfani 2 copii ai ei, iar dacă să fim mai exacti, tatăl copiilor era, dar nici el nu a rezistat acestei încercări și a fugit în capitală, iar copiii, unde să-i duci, dar nu în orfelinat. La început, femeia a apelat la conștiința tatălui, dar totul a fost fără rezultat. Așa că Marina a fost nevoită să ia tutela asupra lor. Copiii erau buni, fetele Veronica și Alina. Veronica era deja școlăriță și o ajută adesea pe Marina cu treburile gospodărești. Marina, de ce mai ai nevoie de aceste 2 paraziți? Abia te descurci cu ai tăi, o întreba vecinul Vladimir. Dar unde să-i duc, unchiule Vladimir? Nu pot să-i abandonez, sunt rudele mele, vor crește cu copiii mei. Oh, Marina, ești o suflet bună, se mira Vladimir. Oamenii vor călători pe tine, pe o astfel de bună. Dar nu pot altfel, răspundea Marina. Așa a trăit Marina. Uneori plângea, uneori râdea. Era foarte greu uneori, dar ce nu poate suporta o femeie rusă? După 2 ani de la plecarea lui Pavel, el și Nadia au avut un copil. Fiul lor s-a născut slab, prematur, la 7 luni. Și acum Nadia și Pavel aveau o viață grea. Bumerangul. El se întoarce întotdeauna atunci când nu te aștepți. Iată că și pe Nadia au lovit astfel de vremuri. Nopți nedormite, călătorii nesfârșite cu copilul prin spitale. Pavel nu a rezistat. A venit să se mărturisească Marinei, fostei sale soții, iar ea avea deja 4 copii. Și trăiau într-o mică casă fără condiții. În general, ea nu l-a acceptat. Așa că vei fugi de la ea la mine, Pavel. Nu am nevoie de asta. M-am obișnuit să trăiesc fără tine. Nu mai vreau cu tine. Întoarce-te la ea. Iar dificultățile vor fi mereu, indiferent de cum te ferești de ele. Pavel, cu coada între picioare, s-a întors la Nadia. Regretase de multe ori că a plecat să trăiască cu amanta. O ținea prea strict. Iar Marina a început din nou să trăiască singură. Mai bine zis, nu singură, ci cu 4 copii. Era greu, dar vesel. Era mult mai plăcut să întâmpini anul nou într-o companie mare sub sunetul clopotelor și să-ți faci cele mai dorite dorințe în râsetele vesele ale copiilor. Marina lucra de 5 ani într-un magazin alimentar. Munca era grea, tot timpul pe picioare, dar uneori putea să ia acasă produse expirate. Nu foarte des, căci altfel directorul se supăra. Cu 6 luni în urmă,
Directorul lor s-a schimbat. Precedentul s-a săturat de afacerea alimentară și sănătatea lui deja îl trăda. Și nu avea pe cine să-și transfere afacerea, așa că a decis să vândă magazinul. Deși magazinul era foarte profitabil, deoarece se afla într-o zonă comercială aglomerată. Noul director a fost un bărbat sever din Caucaz. La început, se lua de toată lumea, de vânzători, de administratori, de muncitori și de gestionari. Că nu era bine, că nu era cum voia el. Toți se temeau de el. Marina se temea de el la început, dar s-a obișnuit treptat, dar totuși era precaută. Uneori îi părea că o privește într-un fel special. Marina se temea să rămână singură cu el, dar totuși, uneori astfel de situații apăreau, la munca ei erau pur și simplu inevitabile. Odată, Marina a rămas ultima la muncă. A servit mult timp un client capricios la casă, care nu voia să plece, și tot revenea în sala de vânzare să ia de pe raft ce a uitat. Fată, nu are nevoie mama de un ginere? A glumit clientul, plătind la casă. Nu, mulțumesc. Mama nu are nevoie de ginere, a răspuns calm femeia, deși la sfârșitul zilei avea o stare de spirit în care era gata să-i arunce sticla de șampanie pe care o cumpărase. Dar poziția ei o obliga să se comporte decent. Îmi pare rău că nu are nevoie, a spus el, căci aș fi fost un ginere excelent pentru mama ta. După care clientul, puțin băut, a râs tare de gluma lui ciudată și, luându-și punga cu produse, a ieșit din magazin, iar Marina a suspinat ușurată. În sfârșit, ziua ei de muncă s-a terminat. Ce bine că a doua zi avea liber. Voia să stea liniștită acasă și să reflecteze asupra întregii situații. Acasă, copiii au întâmpinat-o pe Marina cu brațele deschise, dar doar nepoata Veronica nu era foarte veselă. Marina, pregătind rapid cina, a chemat toți copiii să mănânce, iar după masă a dus-o deoparte pe nepoata cea mare pentru a afla ce s-a întâmplat cu ea. Veronica, văd că astăzi ți s-a întâmplat ceva, a întrebat femeia. Fata tăcea. Dacă nu vrei să împărtășești asta cu mine, nu insist, dar vreau foarte mult să știu cum te pot ajuta. Ea nu a apăsat niciodată asupra copiilor, le oferea fiecăruia dreptul de a alege. O lacrimă a căzut din ochiul drept al Veronicai. Marina s-a apropiat de fetiță și a îmbrățișat-o. Nu plânge, nu plânge, draga mea. O consola ea pe fetiță. Veronica învăța în clasa a 5-a, se maturiza. La vârsta ei, schimbările de dispoziție erau inevitabile. Mă tachinează la școală, mătușa Marina, a răspuns fetița plângând. Spun că sunt orfană și că sunt săracă. Veronica, tu nu ești orfană. Uite câte surori ai, iar e. Așa că cel care îți spune asta ar trebui să-ți invidieze. Ai o familie mare. Iar faptul că suntem săraci, căci abia ne ajung banii pentru produse. Nu cumpărăm haine în plus, iar despre telefon nu mai vorbesc. Și Veronica și-a plecat ochii în jos. Problema era că aproape toți colegii ei aveau telefoane mobile. Ea avea și ea, dar un telefon cu butoane. Iar băieții aveau telefoane tactile, moderne. Așa că cea mai mare tăciune a clasei o numea sărăcia. Veronica a luat asta foarte în serios. Toată ziua de astăzi, până la venirea Marinei, a plâns în secret prin colțuri, ascunzându-se de fetițe. Și ea, ca orice altă fetiță, își dorea foarte mult un telefon modern, dar nu avea posibilitatea să-l cumpere. Ironic, dar toți au diferite posibilități financiare. Chiar acum nu pot să-ți cumpăr un telefon modern, dar îți promit că puțin mai încolo îți voi cumpăra unul. Bine? Cel mai important, nu te supăra din cauza asta. E o problemă care se poate rezolva. Dar Veronica, mica fetiță din clasa a 5-a, era greu de convins că nu ar trebui să se supere din cauza telefonului. Își dorea să fie posesoarea acelei dorite jucării tactile și nu ar fi refuzat niciun lucru modern. Iar Marinei, la astăzi, la insistențele lui Armen, i s-a adăugat o altă durere de cap. De unde să ia bani pentru un telefon nou pentru nepoata Veronica? Marina voia să plângă de neputință. Și nu avea pe nimeni să o ajute. Pavel aproape dispăruse, nu o ajuta deloc. Tatăl Veronicai și Alinei s-a dovedit a fi la fel de slab. Iar părinții Marinei muriseră de mult. Nu avea pe cine să se bazeze, doar pe ea însăși. Așa că a strâns toată voința în pumni și a început să se gândească cum să trăiască mai departe. Armen nu a fost deloc încântat de refuzul Marinei, a fost pur și simplu furios, așa că s-a gândit cum să se răzbune pe ea. Bărbatul știa foarte bine că toți angajații să iau acasă produse expirate,
Așa a fost stabilit de fostul proprietar. Armen nu a împiedicat niciodată acest lucru. El a permis să se facă asta, mai degrabă nu a acordat atenție. Căci uneori produsele expirate erau pur și simplu aruncate pe stradă în containele de gunoi. Și Marina lua produse expirate, iar el observa foarte bine acest lucru. Așa că Armen a decis să se răzbune pe femeie, având în vedere că ea i-a refuzat. Cu o seară înainte, a instalat camere de supraveghere în magazin, plănuind de mult să facă asta, dar nu avea timp. Acum s-a decis. A instalat camerele, fără să spună nimănui despre asta. Iar Marina, care nu bănuia nimic, a luat din nou produse expirate din magazin. Erau pui, pâine și produse lactate. Erau multe produse expirate, iar Marina a fost foarte fericită de asta. Nu trebuia să cheltuie pentru cumpărarea produselor. Banii abia ajungeau pentru strictul necesar. Angajații știau despre camere, căci nu poți ascunde asta. Și cât de mare a fost surpriza ei când, a doua zi, Armen a convocat o mică întâlnire și a declarat: ieri seară, din depozit, au fost furate produse expirate, pui, pâine și produse lactate. Recunoașteți cine a făcut asta? Întreba el, deși știa foarte bine cine a fost. El deja văzuse pe camerele de supraveghere pe care le instalase anterior. Marina s-a speriat, dar nu era din acelea care să se ascundă și să tacă. Armen Arturivici, eu am luat ieri produse expirate din depozit. Nu ne-a fost niciodată interzis? A răspuns ea. Dar nici nu a fost permis, a răspuns el. Sunt nevoit să chem poliția și să fac o plângere pentru furt. Cine? A trecut un murmur prin încăpere. La poliție? A întrebat Marina confuză. Dar de ce? Pot să plătesc totul, a răspuns ea. Nu mai putea să returneze acele produse, căci le mâncaseră deja copiii. Nu, trebuie să pedepsesc angajatul care a făcut asta, ca ceilalți să nu mai facă. Armen, ai făcut asta intenționat? Marina a plâns și a ieșit din birou. A înțeles imediat că proprietarul magazinului a decis să se răzbune pe ea în acest mod. Armen a chemat cu adevărat poliția. Aceștia au întocmit un proces verbal pentru Marina. Suma prejudiciului a fost de 2000 de ruble, iar pe femeie a fost deschis un dosar penal pentru furt, iar acum nu-i mai rămânea decât să aștepte judecata. Nu se putea baza pe o minune, căci pe întreținerea ei erau 4 copii. Marina, Armen se răzbună pe tine pentru ceva? Pentru ce? Căci știi cu siguranță. O întreba prietena ei Olga. Știu, Olga se răzbună pentru că i-am refuzat, răspundea Marina. În ce sens l-ai refuzat? Așa, pur și simplu, l-am refuzat. Odată m-am întârziat din cauza unui client la muncă. Armen era și el acolo. Când clientul a plecat, am mers să mă schimb în depozit, iar el a venit după mine și a început să mă hărțuiască. Marina i-a povestit totul prietenei. Această poveste nu o spusese nimănui, dar era deja insuportabil să țină totul în ea, era prea obosită. Ești serioasă? Marina a deschis ochii mari. Și de ce nu mi-ai spus asta mai devreme? I-aș fi dat eu lui Armen o lecție. Și ce ai fi făcut tu, Olga? A răspuns Marina indiferent. Și eu cred că de aceea s-a decis să se răzbune pe mine. Dar eu? Eu nu sunt o fată de vânzare. Sunt vânzătoare la el, nu o fată de companie. Nu pot fără dragoste, înțelegi? Răspundea Marina emoționată. Deși, ce crezi? Ar fi trebuit să accepti. O întreba Marina pe Olga. Unde mai pot întâlni acum un bărbat, având 4 copii? Olga îi părea rău pentru prietena ei. Era cu 5 ani mai tânără decât Marina. Avea doar 25 de ani, nu avea copii și nu era căsătorită. Lucra și ea într-un magazin, dar într-unul diferit, nu într-unul alimentar, ca Marina. Vino, nu plânge, Marina, cu siguranță vom găsi o soluție. În primul rând, ai 4 copii, nimeni nu te va închide pentru produsele furate. În al doilea rând, vei întâlni cu siguranță bărbatul tău. Chiar dacă acum nu este lângă tine, acel moment va veni cu siguranță. Uite, eu l-am întâlnit pe Ivan complet neașteptat. Nu așteptam pe nimeni, iar apoi, hop, și el mi-a apărut. Da, îmi amintesc de tine, desigur. Dar ce zice Ivan? Nu te-a chemat încă la căsătorie? A întrebat prietena. Olga și-a plecat ochii în jos. Nu, nu m-a chemat încă. Aștept propunerea, dar nu vine.
Am început să-i dau și eu sugestii, întrebându-le: când va apărea inelul dorit pe degetul meu? Dar el cumva ignoră sugestiile mele, nu mai știu cum să-i sugerez. Căci eu nu mai sunt o fetiță mică. Vreau relații mai serioase. Așa că, Olga, nu este încă timpul pentru asta. Dă-i puțin timp, nu grăbi. Căci dacă te grăbești, nu va ieși nimic bun din asta. Amintește-ți de mine și de Pave, ce dragoste am avut. Inima mea a tremurat de această dragoste nemai întâlnită pentru el. Și el a simțit la fel, sunt sigură. Și unde este acum această dragoste? Și Marina a dat din mână. Da, ai dreptate, prietena. Nu mă voi grăbi. Mai bine mă voi ocupa de mine. Uite, astăzi verișoara mea m-a invitat la discotecă. Te-aș fi invitat și pe tine. Dar știu că nu vei merge. Desigur, nu voi merge, a spus Marina zâmbind. Nu am mai participat la astfel de evenimente de câțiva ani. Știi bine. Am copii, casă, treburi. Așa că tu, Olga, profită de discoteci, cât nu ești împovărată. Profită de viață. De altfel, vei merge la discotecă cu Ivan? Nu are niște rude care vin. A spus că nu va merge, dar m-a lăsat să merg. Atunci distrează-te, draga mea. Și Olga s-a dus acasă. După 2 zile, Olga a venit din nou la Marina. Fața ei era umflată de plâns. Se vedea că fata a plâns mult astăzi. Marina s-a speriat când a văzut-o pe Olga în această stare. Olga, ce s-a întâmplat? Toți sunt bine? Nu, Marina, sunt aproape moartă. În ce sens? Nu mă speria, prietena. Nu mai am nevoie de asta. Ce s-a întâmplat? Spune-mi repede. Ivan. Și Olga a început din nou să plângă. Ce s-a întâmplat cu Ivan? Se pare că are o altă fată. Marina a respirat adânc. Bine că nimeni nu a murit, iar cu bărbații se poate rezolva. Dar hai să luăm lucrurile pe rând, căci nu înțeleg nimic din povestea ta confuză. Eu voi turna ceai, iar tu îți aduni gândurile. Îți dai seama, când Ivan a spus că vin rudele, el, se pare, m-a mințit. Nimeni nu a venit la ei, așa cum am aflat, ci doar a venit Maria, prima lui dragoste, și s-a întâlnit cu ea. Imaginează-ți că eu am mers la discotecă singură, iar el a ieșit cu Maria. Se părea că din Olga acum vor zbura scântei. Era atât de indignată de întreaga situație. Ești sigură de asta? Da, mi-au spus deja 2 persoane despre asta. Mulți dintre cunoscuții noștri l-au văzut. Și ce ți-a spus el? Ce poate să-mi spună? Tace ca peștii și totul. Neagă totul. Așa că poate ar fi mai bine să-l asculți? Până la urmă, aveți o relație, vă încredeți unul în altul. După ce am aflat asta, nu mai am încredere în el. Și ce altceva ai aflat? Ei bine, că a avut o dragoste nebună cu această Maria. S-au iubit atât de mult, dar apoi Maria a plecat din sat, lăsându-le pe Ivan aici. Olga, tu aduni din nou zvonuri. Cine ți-a spus asta? Mătușa mea, Natasha, care lucra atunci la școală și a fost martoră la această dragoste pasională. Au început să se întâlnească în clasa a 11-a, mergeau împreună ținându-se de mână, îi tachinau tot timpul, băieții, teletele testo, mire și mireasă. Și ei erau atât de fericiți, nu se uitau la nimeni, nu le păsa cine și cum îi numește. Dar, știi, Pavel Namov a fost și prima mea dragoste, și tu știi ce a ieșit din asta. Da, a ieșit o poveste de căsătorie, dar nu foarte fericită. Asta vreau să spun, că nu întotdeauna prima dragoste se termină cu o nuntă, căsătorie și copii. Recunoaște, doar ești gelos. Ei bine, desigur că sunt gelos, Marina, foarte gelos, pentru că îl iubesc pe Ivan, îl iubesc foarte mult, iar el pe mine. Olga, de ce dramatizezi situația? Căci el nu ți-a mărturisit că iubește pe altcineva. Nu, dar poate mă înșeală? Ei bine, s-a întâlnit cu această Maria. Și ce e atât de rău în asta? Până la urmă, tu ai mers la discotecă, nu? I-au văzut deja de 2 ori, iar astăzi Ivan a refuzat să iasă cu mine. A spus că este ocupat. Deja 3 zile nu ne-am văzut. Tot timpul are câte o scuză pentru întâlniri. Olga a început să plângă. De data aceasta, Marina a încercat să o consoleze pe Olga. Marina era deja experimentată. Știa că chiar și prima dragoste poate fi uitată cu timpul. După 2 zile, s-a aflat că între Ivan și Olga a avut loc o discuție sinceră.
Prietenul Olgăi i-a mărturisit sincer că vrea să se despartă de ea. Și motivul? Ce motiv ar putea exista pentru despărțire? Până la urmă, totul între noi a fost bine, dragule. Și Olga a încercat să se apropie de Ivan, dar băiatul a respins-o politicos, ceea ce a făcut-o să cadă într-o și mai mare disperare. Recunoaște că te-ai împăcat din nou cu Maria, dar mărturisește-mi asta. Nu fi laș. Da, e vorba de ea. Am pierdut legătura timp de câțiva ani, dar mai devreme aveam o dragoste puternică, o ceream pe Maria de soție, dar ea a ales să se mute în orașul mare. În general, între noi nu a ieșit nimic atunci, iar acum vrem să încercăm din nou, pentru că cel mai important este dragostea, ea a rămas între noi. Așadar, tocmai din cauza acestei Maria nu m-ai chemat. Deci, la soție. Ai așteptat să se întoarcă această Maria a ta. Și s-a întors, dar nu la timp. De fapt, nici nu m-ai iubit. Ivan, de ce te comporți cu mine ca și cum aș fi o jucărie? Iar eu? Eu m-am îndrăgostit de tine. Am sperat că mă vei cere de soție. Vom forma o familie. Vom avea copii. Ei bine, iartă-mă, Olga, dacă poți, dar nu am putut să te iubesc la fel cum am iubit-o pe Maria. Am așteptat să mă trezească acest sentiment în mine, dar nu am așteptat. Încă o dată, iartă-mă. Sper să întâlnești un bărbat de încredere care să te iubească din toată inima. Și Ivan a început să plece. Ești un ticălos, Ivan, un adevărat trădător. Ai acționat josnic cu mine, îi striga Olga înapoi. Exact după această discuție cu Ivan, Olga a mers direct să se plângă de viața ei nefericită Marinei. Nu putea să le spună părinților despre asta. Ei se bucurau că fiica lor are un băiat bun, iar Ivan era cunoscut în sat ca un băiat harnic și decent. Olga se plângea Marinei în umărul ei. Această Maria din oraș nu a reușit nimic, așa că s-a întors să le fure băieții noștri. Dacă nu ar fi fost ea, poate Ivan m-ar fi cerut de soție. Olga, înseamnă că acesta nu este alesul tău. Înseamnă că destinul te-a ferit de asta. Înțelege asta. E mult mai bine că ești fără copii. Altfel, imaginează-ți, dacă Ivan s-ar fi căsătorit cu tine, ați fi avut un copil, iar după 2 ani ar fi apărut această fată, iar Ivan te-ar fi părăsit. Crezi că e ușor să rămâi singură cu copii în brațe? Nu aș dori asta nimănui. Maria nu putea trăi fără Ivan, nu a reușit să-l uite, deși a încercat foarte mult. Părinții lui Ivan erau împotriva întâlnirilor lor. Adevărul este că Ivan nu știa despre asta. Maria, o fetiță naivă, era îndrăgostită nebunește de frumosul Ivan, iar el de ea. Dar părinții lor, după cum s-a dovedit, erau dușmani. În tinerețe, tatăl lui Ivan a fost îndrăgostit de mama Mariei, dar mama lui Ivan a fost, de asemenea, foarte îndrăgostită de tatăl lui Ivan. Mama lui a mers până la capăt, reușind să-i despartă pe îndrăgostiții Golubkov și să-l căsătorească pe tatăl lui Ivan cu ea. Mai exact, ea pur și simplu a rămas însărcinată de el. Așa s-a născut fiul lor, Ivan Vladimir. Tatăl lui Ivan nu a îndrăznit să-și părăsească soția cu un copil în brațe, așa că au trăit împreună toată viața. Iar mama Mariei, aflând că Vladimir s-a căsătorit, a fost foarte supărată, dar apoi totuși s-a căsătorit, a întâlnit un bărbat bun. Din această căsătorie s-au născut 2 copii, Maria și sora ei mai mică, Natalia. Când mama lui Ivan, Tamara, a aflat cine este fata fiului ei, a fost pur și simplu furioasă. Vladimir, cu niciun chip nu voi permite ca fiul nostru să se întâlnească cu fiica primei tale iubiri. Niciodată, a spus odată Tamara soțului Vladimir. Tamara, dar inima nu poate fi comandată. A încercat să-și apere fiul tatăl. El, de fapt, l-ar fi susținut pe fiul său. Dar în familia lor, Tamara ocupa rolul principal. A condus toate procesele din familie. Așa cum a preluat conducerea în familie cu mulți ani în urmă, așa a dus-o și prin viață. Doar peste trupul meu. Nu voi permite această dragoste. Maria nu trebuie să apară în casa noastră, ca să nu devină rudă cu Nina. Și ce-ar fi dacă te-ai împăcat din nou cu ea? Tamara, dar destul. Lasă-l pe fiu să se descurce singur cu relațiile sale. E deja adult. Aha, lăsându-vă, bărbați, să se descurce, cu siguranță nu veți reuși. Și Tamara a fost nevoită să se implice în aceste relații. La început, a sugerat delicat fiului Ivan că Maria nu este potrivită pentru el. Dar fiul a perceput această informație cu ostilitate, iar vârsta băiatului era una rebelă. Atunci Tamara a decis să acționeze prin Maria. A așteptat-o odată în fața casei. Maria,
a strigat ea. Maria s-a întors. A recunoscut-o pe femeie ca fiind mama lui Ivan, dar cele două femei nu erau foarte apropiate. Bună ziua, Tamara Vladimirovna! Fata a spus aceste cuvinte cu bucurie. La început, a crezut că vrea să o cunoască sau să o întrebe ceva. Dar, așa cum s-a dovedit mai târziu, intențiile Tamarei erau complet diferite. Maria, știu că te întâlnești cu fiul meu, a început conversația femeia. Da, Tamara Vladimirovna, ne întâlnim. Cred că ar fi mai bine să nu fiți împreună. Maria. Femeia a fost la început politicos. Maria a fost foarte neplăcut să audă aceste cuvinte, dar noi ne iubim, a încercat să adauge timid. Dragostea, așa cum a început, așa se va și termina. M-ai înțeles, și să nu te văd lângă fiul meu. E clar? Aceste cuvinte au fost spuse de Tamara cu toată furia, iar Maria s-a speriat foarte tare de ele. Am înțeles, a răspuns ea în șoaptă. Sper că nu trebuie să-ți repet de 2 ori. Îți dau o lună să te îndepărtezi de fiul meu. Nu ești potrivită pentru el. Maria a fost foarte dureros să audă aceste cuvinte. 2 zile a umblat cu capul plecat. Mama a înțeles că ceva se întâmplă cu fiica ei, a început să o întrebe ce s-a întâmplat. Maria a tăcut la început, nu i-a răspuns, dar puțin mai târziu i-a spus mamei Nina că mama lui Ivan a venit la ea. Mama, Tamara Vladimirovna a venit la mine, a răspuns Maria. Nina, auzind de Tamara, s-a tensionat. Chiar dacă Tamara și cu ea locuiau în același sat mare, încercau să nu se întâlnească. Ambele știau de ce Tamara încă o invidia pe Vladimir. Asta o enerva. Îți imaginezi, a venit și a spus că nu sunt potrivită pentru fiul ei. Poate așa să vorbești? Până la urmă, noi ne iubim foarte mult. Nu pot trăi fără el. Nina s-a apropiat de fiica ei și a îmbrățișat-o. Mamă, de ce a spus asta? Știi? Ei bine, poate, Maria, știu motivul. Este vorba că în tinerețe eu și tatăl lui Ivan, Vladimir, ne-am întâlnit. Dar apoi mi-a ieșit în cale Tamara, s-a agățat de Vladimir, deoarece și ea era îndrăgostită de el, nu știu ce s-a întâmplat între ei. Dar după un timp am aflat că Tamara este însărcinată de Vladimir și el a cerut-o de soție. În cele din urmă, s-a născut Ivan. Mamă, îmi spui acum adevărul? A întrebat fiica cu ochii mirați pe mamă. Da, draga mea, din păcate, este adevărul. După un timp, l-am întâlnit pe tată. S-a dovedit a fi un om foarte bun, mă iubește. Iar faptul că Tamara a venit la tine, este probabil din cauza furiei ei. Nu vrea să te întâlnești cu Ivan din cauza că eu sunt mama ta. Iar faptul că nu ești potrivită pentru el, sunt doar invenții. Ea pur și simplu nu știe cum să spună asta direct. Dar nu va spune că în tinerețe l-a luat pe Vladimir. Deși Vladimir nu este un prost ca să fie luat, înseamnă că a plecat singur. Mamă, dar l-a iubit pe tatăl lui Vladimir? Da, l-am iubit, draga mea. A fost o dragoste puternică între noi, dar nu a ieșit nimic. Așa a fost. Tamara Vladimirovna a mai venit la Maria de câteva ori cu cereri insistențe de a lăsa pe fiul ei în pace. Așa că Maria a decis să plece din oraș, fără să-i spună nimic lui Ivan, nu voia ca din cauza ei să apară probleme în familia lui Ivan, a plecat în liniște. Da, în oraș, în acești câțiva ani, a avut și relații, dar toate erau incomparabile cu ceea ce simțea pentru Ivan toți acești ani. Ivan a rămas pentru ea prima și cea mai pasională dragoste. Nu a reușit să-l uite, așa că, într-o zi, a aflat numărul lui de telefon printr-un cunoscut comun și i-a scris prima. El nu se aștepta deloc la acest apel, deoarece în acel moment se întâlnea deja de câteva luni cu Olga, dar a fost extrem de fericit pentru acest apel și l-a așteptat toți acești ani. Băiatul și fata au început din nou să se scrie, să se sune, să comunice. Între ei a izbucnit o și mai mare pasiune. Și într-o zi, la întrebarea lui Ivan despre motivul pentru care Maria a plecat brusc, fără să-i spună nimic, Maria a decis să-i mărturisească totul. A încercat sincer să-l uite pe Ivan, dar nu a reușit. La fel cum și el nu a reușit să o uite pe ea. Și Ivan era confuz. Nu s-ar fi gândit niciodată că vina despărțirii lor era mama lui. Maria, de ce nu mi-ai spus atunci nimic? Aș fi inventat ceva. Ivan îi părea rău pentru tot timpul petrecut fără ea. Sincer, nu am vrut ca din cauza mea să-ți strici relațiile cu părinții, a încercat să se apere fata. Dar mai mult cu mama. Sunt sigur că tatăl nu știe nimic despre această ieșire a mamei. Maria,
Vreau foarte mult să mă întâlnesc cu tine, să te văd, să te privesc în ochi. Hai, vino la noi în sat. Și Maria a venit. Dar această vizită a fost forțată. În familia Mariei a avut loc o nenorocire. Tatăl ei a murit. Maria a venit la mormântare, apoi s-a întâlnit cu Ivan văzându-se, au înțeles că dragostea care a fost între ei nu a dispărut în acești ani, iar Ivan a spus că nu o va lăsa pe Maria nicăieri. Ea se îndoia dacă să vină în sat, deoarece Ivan avea Olga, iar ea nu dorea să fie motivul despărțirii lor. Între timp, Ivan îi anunță Olgăi despre despărțire, ceea ce îi strică foarte mult viața, iar Maria, părăsind orașul mare, se mută în satul ei natal, mai aproape de Ivan de asemenea, mama ei avea nevoie de sprijin după moartea tatălui. Dar mama lui Ivan, Tamara Alexandrovna, încă nu știa că fiul ei s-a împăcat cu Maria. Între timp, Olga tot plângea, a început să bea des în weekend, să meargă la discoteci, ceea ce nu făcuse niciodată înainte. Uneori o chema pe prietena ei Marina, dar aceasta refuza din motive cunoscute. Odată, Olga, din nou, la discotecă, s-a îmbătat din cauza dragostei neîmpărtășite, s-a îmbătat și a început să danseze furios pe ringul de dans. În acel moment, s-a apropiat de ea Armen, directorul magazinului în care Marina lucrase înainte. Domnișoară, permiteți-mi să vă invit la dans? A întrebat el. Olga, beată, nu a refuzat. A fost de acord, dar acest dans a fost departe de a fi ultimul din acea seară. Toate dansurile Olga le-a dansat cu Armen, iar lui doar asta îi trebuia. Așa s-a întâmplat că de la discotecă Olga a plecat braț la braț cu Armen, iar apoi s-au îndreptat direct spre mașina lui. De fapt, Armen era cunoscut în sat ca fiind un om destul de înstărit. Avea o vilă mare la marginea satului, în care locuia, din motive necunoscute, singur. A venit aici acum 5 ani din Armenia. Aici avea prieteni. De fapt, comunitatea armeană din localitate era bine reprezentată. Armenii erau mulți aici. Armen a venit din țara sa cu bani, iar cu acești bani și-a cumpărat un magazin aici. Locuitorii vorbeau că acolo, în Armenia, avea fie o soție, fie o fată, dar nu a vrut să o aducă cu el în Rusia și se învârtea cu femeile locale. Olga s-a trezit a doua zi în brațele lui Armen în vila lui. La început, nici nu a realizat unde se află, atât de beat a fost ieri. Iar când l-a văzut pe Armen lângă ea, și-a amintit imediat totul. Și dansurile, și plimbarea cu mașina lui prin sat, și alcoolul care curgea ca un râu în acea noapte. Chiar s-a oprit și la magazinul lui, pentru că Olga, vezi tu, a cerut șampanie bună, iar noaptea era greu de găsit în magazinul lui Armen. La început, i-a fost jenă, dar apoi, gândindu-se, a decis, de ce nu? De ce să nu încep o relație cu Armen? El este liber, ea nu este legată de nimeni, iar bărbatul are bani. Poate că această decizie i-a venit în minte pentru că voia să-l uite pe fostul ei Ivan, așa cum se spune, să se arunce cu capul înainte în relații noi. Armen nu era împotrivă să se distreze cu o fată frumoasă. Numai că Olga a uitat complet că Armen vrea să o bage pe prietena ei la închisoare, acuzând-o de furt. Olga nu a putut să-i mărturisească Marinei că se întâlnește cu Armen. Dar Marina a aflat despre asta de la cunoscuți, în special, vecinul, unchiul Vladimir, era bine informat despre asta. Marina, dar Olga cine îți este? Prietena? Ei bine, cea care vine la tine destul de des? A întrebat odată vecinul pe Marina, când aceasta, în ziua ei liberă, a copt o plăcintă cu pește și a venit să-i răsfețe. Da, eu și Olga suntem prietene, a răspuns Marina, fără să bănuiască nimic. Nu te-am întrebat degeaba. Pur și simplu, oamenii din sat spun că Olga aceasta se întâlnește cu Armen, dar cu cel care vrea să te bage la închisoare. Marina a fost șocată. Unchiule Vladimir, dar nu confunzi nimic? E sigur ceea ce spui? Vecinul a ridicat din numeri. Asta am auzit de la oameni. Mulți au văzut-o cum merge cu Armen în Toyota lui. M-am gândit că, fiind prietene, tu știi tot. Dar Marina nu știa nimic și era foarte confuză de asta. Căci Olga o considera cea mai bună prietenă, iar acum se întreba dacă vrea să facă lucruri teribile pe la spatele ei. Și când Olga a venit din nou în vizită la Marina, aceasta nu a putut să ascundă nimic și a întrebat-o direct despre Armen. Olga, e adevărat ce spun oamenii despre tine? Te întâlnești cu fostul meu director? Olga a privit în jos. Nu știi să minți. Văd din privirea ta că este adevărat. Dar, Olga, cum așa? Te întâlnești cu el?
Cu dușmanul meu și în același timp vii la mine acasă? Marin, îmi pare rău, te rog. Da, am început o relație cu Armen. La început, am crezut că este doar o aventură ușoară, ca să-l uit pe Ivan, dar se pare că m-am îndrăgostit de el. Te-ai îndrăgostit? De el? Sau de banii lui? Olga? Mari, de ce încedi imediat cu banii? A întrebat prietena, supărată. Olga, nu te deranjează că Armen vrea să mă bage la închisoare? Sincer, am uitat complet de asta la început, dar apoi mi-am amintit. Voi vorbi cu Armen să retragă plângerea, dacă nu te deranjează, desigur. Și poți să faci asta? Voi încerca. Totuși, avem o relație. Ar trebui să asculte cuvintele mele. Doar că Armen nu este un om foarte onorabil și mă îndoiesc că va da înapoi chiar și pentru tine. Dar voi încerca măcar. Numai să nu mă privezi, te rog, de măcar o mică bucurie a relațiilor fericite. Să vadă Ivan că sunt fericită și că nu mă întristez deloc fără el. Olga, vezi, doar nu te juca prea mult, dar voi fi fericită dacă ești fericită, draga mea, a răspuns Marina, dar în adâncul sufletului, prietena se îngrijora pentru prietena ei mai mică. Se temea ca aceasta să nu o ia pe o cale greșită, iar Armen ar putea o atrage acolo. La prima ocazie, Olga a întrebat casual despre Marina. Armen, îți amintești de acea fată care a lucrat în magazinul tău și care a furat produse expirate? Bineînțeles că mă amintesc, e Marina, dar ce-ți pasă de ea? A întrebat el. Chiar vrei să o bagi la închisoare? Are 4 copii în întreținere. Știai asta? Am un calcul cu ea, așa că va plăti pentru mine. Nu trebuia să mă trateze așa. Și te leagă ceva de ea? De ce o aperi atât de mult? Nu, doar am întrebat. Știu că are 4 copii, 2 ai ei, iar alții 2 au rămas de la sora ei decedată. Nu a dus copiii surorii la orfelinat, i-a luat la ea pentru a-i crește, am auzit că are o situație financiară dificilă și că a pierdut și locul de muncă. În general, îmi pare rău, a răspuns Olga, nu a vrut să recunoască că Marina este prietenă. Căci nu se știe cum se va comporta Armen în acest caz, iar el ar putea o părăsi complet. O a doua despărțire ar putea să nu o suporte. Nu apasa pe milă. Nu am nimic cu Marina. Nu va avea. O discuție productivă cu Armen nu a avut loc, iar fata s-a întristat foarte mult. Scopul ei principal, să o ajute pe Marina, nu a fost atins. Și, de asemenea, acum nu trebuia să-i spună lui Armen că sunt prietene cu Marina. Din acest motiv, Olga nu mai putea merge la Marina în vizită când voia. Își ascundea toate vizitele la ea. Dar Olga nu a putut să-i mărturisească Marinei asta. Iar în ceea ce privește faptul că Armen nu vrea să renunțe la cazul Marinei, i-a mărturisit. Marina, desigur, s-a întristat. Se consola cu speranța că, totuși, Armen va asculta povestea plină de lacrimi a Olgăi și va avea milă de sărmana mamă cu mulți copii. Dar acest lucru nu s-a întâmplat. Armen era un om impulsiv din Caucaz. El voia întotdeauna ca lucrurile să fie exact așa cum a decis el, iar dacă a decis să deschidă un dosar pe Marina, atunci o va face și va duce totul până la capăt. Mai ales că șeful poliției era cunoscutul lui. Cu șeful au petrecut odată timp împreună la o cafenea a unui cunoscut comun, care era de asemenea caucazian. De fapt, în sat erau mulți armeni, toți se cunoșteau bine între ei și, de asemenea, se împrieteniseră cu mulți conducători ai satului. Vadim Vyacheslavovic, șeful poliției, nu făcea excepție. El, din cauza serviciului său, avea multe contacte cu armenii. Invitația la cafenea din partea directorului unui restaurant armean era o formă de barter. Vadim Vyacheslavovic l-a ajutat pe director să treacă un nou control de la Rospotrebnadzor. La cafenea, toți au băut, s-au distrat, s-au relaxat. După ce Vadim a băut deja destul, Armen s-a apropiat de el. Cu o zi înainte, Marina i-a refuzat, iar după aceea a vrut să o bage la închisoare. Vadim, nu în serviciu, ci în prietenie. Am o problemă, a început Armen. Ei bine, pentru fratele tău aș face orice, a răspuns șeful poliției. Trebuie să bag o femeie la închisoare, a continuat Armen. Ei bine, nu pot să o bag la închisoare fără un motiv, oricât de mult aș încerca, căci există și opinia publicului care poate să se revolte. Iar eu nu am nevoie de asta. Dacă există un motiv, atunci pot. E vorba de o femeie. A furat produse expirate din magazin. Există un videoclip de la camere.
Asta e ușor de rezolvat. Dar de ce nu ți este pe plac? A întrebat Vadim Vyacheslavovic. Avem niște neînțelegeri. Înțeleg. Ce neînțelegeri? Te-a supărat un bărbat. Exact la cererea șefului poliției s-a deschis acest dosar. Deoarece inițial, acest fur de produse expirate ar fi putut fi plătit, dar Vadim nu a permis Marinei să facă asta, așa că dosarul s-a învârtit și s-a agitat. Dacă Marina ar fi avut un avocat, el ar fi putut să o ajute să scape din acest iad în care a ajuns din cauza lui Armen. Dar nu avea bani pentru un avocat. Iar chiar dacă ar fi avut, i-ar fi cheltuit pe un telefon pentru nepoata ei mai mare, Veronica. Între timp, Maria și Ivan, chiar dacă nu se ascundeau, nu puteau să-și ascundă relația de mama lui Ivan, ea a aflat despre întoarcerea Mariei de la o colegă de muncă. Auzind despre asta, Tamara s-a aprins. Ea era deja complet liniștită în legătură cu Maria, căci puțin se întorc înapoi dintr-un oraș mare în satul mic. Și acum a înțeles de ce Ivan s-a despărțit de Olga, ea se pregătea mental pentru nunta lor, așteptând când Ivan va anunța logodna cu Olga, dar apoi, brusc, fiul a lăsat-o pe Olga, iar Tamara a înțeles acest motiv. Maria, aceasta era cea mai mare cauză a nefericirii ei. La început, Nina i-a stat în gât, iar acum fiica ei a crescut și, de asemenea, îi dădea bătăi de cap. În acea seară, Tamara a început să-l întrebe pe fiul ei. Ivan, te rog, recunoaște-mi, te-ai împăcat din nou cu Maria? Ivan nu a ascuns asta și i-a spus totul. Da, mamă, eu și Maria suntem din nou împreună, indiferent cât de mult ai fi împotrivă. Și de ce crezi că sunt împotrivă? Pur și simplu, mi-a plăcut foarte mult Olga, așteptam când vei anunța logodna. Eu o iubesc pe Maria și în curând ne vom căsători. Tamara a fost pe punctul de a face un infarct din această mărturisire. Nu se aștepta la o astfel de declarație din partea fiului ei. Seara, a început să-l certe pe soțul ei. Vladimir, fă ceva, nu vreau ca această fată să fie binevenită în casa noastră. Tamara, dar liniștește-te, a strigat el supărat. Era deja destul de obosit de constantul reproșurilor și ordinelor soției sale. Nu mă voi liniști. Nu se potolea femeia. Picioarele acestei Maria nu vor fi în casa mea. Ce fel de femeie ești? Uite, Ivan o iubește. A înflorit chiar, când s-au împăcat din nou cu Maria. Tu nu ai observat asta? Tamara a tăcut, iar Vladimir a ieșit din casă, trântind ușa. A decis să se plimbe. Afară era toamnă, nu mai era cald ca vara, dar nici frig. Era o toamnă aurie. Vladimir a decis să se plimbe până în centru. A ajuns la magazin, când, deodată, cineva venea spre el. Era o femeie. Bărbatului i-a trecut imediat prin minte că este Nina, mama Mariei, dar a respins această idee. Apropiindu-se mai aproape, a realizat cine era. Era totuși Nina, prima și cea mai puternică dragoste a lui. Nina nu l-a observat imediat, dar l-a văzut și ea. A vrut să se întoarcă brusc și să meargă în direcția opusă, dar nu a reușit. Vladimir a strigat-o. Nina! Femeia a fost cuprinsă de o căldură de la acest simplu cuvânt cald. Dacă să fim cinstiți cu noi înșine, aștepta de mult timp acest moment. A încetinit pasul, dar nu s-a oprit. Nin, așteaptă, te rog, a spus bărbatul cu o voce aproape implorătoare. Și Nina s-a oprit. Vladimir s-a apropiat de ea. Vladimir, ce vrei? Nu trebuie să rămânem singuri, căci Tamara ta, cine știe ce poate gândi, apoi nu te mai poți curăța de păcate, mă vor face de rușine, vor spune că soțul a murit, așa că eu am început imediat cu alții. Nin, vreau doar să vorbesc cu tine. Îmi pare foarte rău că ți-a murit soțul. A fost un om bun și știu despre fiica ta, Maria. Știi? A întrebat Nina cu uimire, acum mă tem că Tamara își va face fiica mea de rușine. Nu sunt împotriva acestor relații, dar Tamara, ea da. Tocmai m-am certat cu ea din cauza asta. Îi spun să o lase pe Ivan în pace, dar ea nu vrea sub nicio formă. Știu că nu vrea. Și eu sunt cauza. Ea încă mai crede că eu te iubesc și că putem reaprinde sentimentele din trecut. Și pot reaprinde? A întrebat Vladimir, surprins și el, întorcându-se spre Nina și privindu-i în ochi. Ea a tăcut. Câți ani au trecut de atunci? Ivan, 24 deja. Atât de mult a trecut. Uite, ai greșit, Nina, că nu te-ai căsătorit cu mine atunci. Vladimir, dar cum ți-ai imaginat asta?
Tamara era însărcinată cu tine, iar eu mă căsătoresc cu tine. Nu este omenește, Vladimir, a spus Nina. Vladimir, a spus el, zâmbind, pronunțând cuvântul pe silabe. Nimeni nu m-a mai numit așa de mult timp, a adăugat el puțin mai târziu, iar înainte, doar așa mă numeai. Bov, hai să mergem acasă. Nu vreau să aud bârfele din sat. Vladimir ar fi rămas cu ea toată noaptea chiar aici și ar fi vorbit cu ea și ar fi vorbit. Dar Nina s-a îndreptat spre casă, iar lui Vladimir i-a fost necesar să meargă la el. Mergea și se gândea dacă a fost fericit cu Tamara în căsnicie. Da, era bucuros ca un fiu, Ivan, și tot restul. Dragoste acolo, respect unul față de celălalt, cum își amintește el, cum Tamara totul rezolva doar cu țipete și certuri. Ceva nu-i convenea, imediat își punea mâinile în șolduri și începea să insiste pe al său. Iar Vladimir părea că nu exista. Da, mergea la muncă, de la muncă întotdeauna acasă, altfel Tamara se va supăra și așa în cerc. Într-un cerc închis. Și, deși la bătrânețe, brusc a dorit libertate. S-a imaginat pe sine în locul lui Ivan, cum acesta este acum fericit, cum îi se învârte capul de dragoste. Și dacă acum ar întoarce viața înapoi, ar pleca de la Tamara la Nina și Vladimir ar fi răspuns fără intare că da, ar fi plecat de la Tamara. Ar fi ajutat copilul, ar fi comunicat cu el. Dar la Tamara nu s-ar fi întors niciodată. Bărbatul, după 23 de ani de viață împreună, a realizat că nu mai are niciun sentiment pentru Tamara, în afară de antipatie. Dar o iubește pe Nina, chiar și după atâția ani, arată minunat. În aceste gânduri, Vladimir a ajuns acasă. Ei bine, te-ai răcit puțin? A întrebat Tamara pe prag, supărată. Dar pentru prima dată în viața lui, Vladimir nu i-a răspuns nimic, a ignorat-o. Tamara, surprinsă, a privit doar în urma soțului care se îndepărta. În acea noapte, Vladimir a dormit pe canapea în sufragerie. Și oricât de mult a întrebat Tamara ce s-a întâmplat, el nu i-a răspuns nimic. Trezindu-se, Vladimir a realizat că acum ar putea să se împace cu Nina, era pregătit să plece de la soție. Și ea la fel. Nimeni nu le mai stătea în cale. Dar întrebarea era alta. Oare va dori ea să se reunească cu el? Vladimir a purtat mult timp această idee în sine, dar nu știa cum să o pună în aplicare. Și într-o zi, Ivan a venit acasă și a anunțat că el și Maria au decis să trăiască împreună. Știu că mama va fi împotrivă dacă ne vom stabili în casa noastră. De aceea, am decis să închiriem un apartament. Amândoi lucrăm, vom putea plăti. Tamara s-a supărat foarte tare la această veste, dar nu a arătat. Ivan, dacă vreți, locuiți la noi. Nu vă voi spune niciun cuvânt, a spus Tamara. Mama, ne va fi mai ușor amândurora, dacă vom locui în afara casei părintești. Odată cu mutarea lui Ivan în cuibul său, apartamentul Tamarei și Vladimir s-a golit, iar Vladimir nu mai avea nimic care să-l țină în această casă. Nina era, de asemenea, tristă, dar nu putea să se împace cu Vladimir din cauza principiilor sale. Între timp, Olga se îngrijora din cauza relației cu Marina, deoarece erau prietene de mult timp. Voia să o ajute pe fată, dar nu știa cum să o facă. Și într-o zi, a avut ocazia. La Armen a venit în vizită șeful poliției, Vadim Vyacheslavovic. Armen, bucuros, a fript kebab pe grătar, a scos cea mai bună vin. Bărbații s-au îmbătat și au început să discute. Olga era aproape de ei, le aducea vase curate, strângea vasele murdare, în general, le servea. Și atunci a devenit martoră la o astfel de conversație. Vadim, îți mulțumesc foarte mult că mă ajuți cu problema vânzătoarei mele. Această Marina acum se teme că o vor închide. Păi, o vor închide oricum. Te-ai străduit, prietene. Și Olga a înțeles imediat că este vorba despre Marina, așa că a reacționat rapid și a activat dictafonul pe telefon. Din dialogul dintre bărbați, a înțeles că Vadim l-a ajutat pe Armen. Și dacă nu ar fi fost cererea lui Armen, cazul Marinei ar fi fost închis de mult. Aceasta era o șansă pentru Marina, dar dacă Olga va arăta această înregistrare în instanță, atunci Armen nu i-ar ierta cu siguranță. În acea seară, Armen s-a îmbătat atât de tare încât s-a comportat agresiv față de Olga, o apuca brutal de mâini, încerca să o doboare pe canapea cu forța, iar când ea i-a refuzat, a lovit-o puternic peste obraz. Olga a simțit o flacără pe obraz. Fetei îi se părea că acum se va aprinde. A smuls rapid mâna din mâna lui Armen și a fugit la etajul 2. Ceva, dar asta nu va suporta cu siguranță.
Olga a decis că dacă Armen va ridica din nou mâna asupra ei, se va răzbuna și va arăta această înregistrare audio în instanță în favoarea Marinei. În dimineața următoare, când Armen s-a trezit puțin din beție, Olga i-a amintit imediat de seara trecută. Armen, ieri, desigur, ai băut prea mult și ai ridicat mâna asupra mea, m-ai lovit în față, nu mă amintesc nimic. Dacă nu mă amintesc, înseamnă că nu s-a întâmplat, i-a răspuns Armen la plângerea ei. Dar așa nu se poate. A ridica mâna asupra unei femei este ultimul lucru. Eu plătesc pentru tine. Te plimb cu Toyota mea, te hrănesc, iar tu suporti astfel de ieșiri ale mele. Și dacă ceva nu-ți place, sunt sigur că părinții tăi te așteaptă mereu acasă. Olga era furioasă. Înțelegea cu mintea ei că dacă acum va lăsa să treacă această lovitură, atunci situația ar putea deveni mult mai gravă. Dar de data aceasta Olga a tăcut, iar ceea ce s-a repetat după o săptămână, comparativ cu acea palmă, era deja o nimica toată. Armen s-a îmbătat din nou și a început să o bată pe Olga, cu greu a reușit să scape de el. A ajuns pe câmpuri la Marina. Marina, speriată, nu înțelegea ce se întâmplă. Olga, a strigat ea. Ce ai? Ce s-a întâmplat? Era întuneric în vânătăi, dar imediat ce Marina a aprins lumina, a văzut totul cu ochii ei. Cine te-a făcut așa? A întrebat ea. Olga tremura în tăcere. El, la care prietena a dat din cap. Hai să mergem la baie. Te vei spăla. În baie este cald. Noi cu fetele am încălzit-o astăzi. Marina a luat-o pe Olga de mână și a dus-o pe cărarea întunecată a satului spre baie. Marina a spălat-o pe Olga, a inspectat zgârieturile. Erau puține, dar vizibile. De ce te-a lovit așa? Nu știu, a spus Olga plângând. Mă duc în casă, aduc trusa de prim ajutor. Trebuie să îngrijesc rana. Revenind cu trusa de prim ajutor, Marina a îngrijit cum a putut toate rănile fetei. Îți mulțumesc, Marina. Eu nu știam chiar la cine să fug. Nu am vrut să mă duc la mama. Ea va spune că sunt singura vinovată. Mama a fost imediat împotrivă ca eu să locuiesc cu Armen. Dar tu, ca o adevărată prietenă, ai acționat așa cu mine. Vreau și eu să te ajut. Să te ajut? Da, în cazul tău penal. Problema este că am auzit din întâmplare conversația dintre șeful poliției și Armen. Ei vorbeau despre tine. Despre mine? Da, despre tine, mai exact, despre cazul tău penal. Cazul tău putea fi închis de mult, dar Armen nu a vrut. El vrea să te facă să cedezi. Apropo, am o înregistrare audio a acestei conversații. O pot prezenta în instanță. Olga, dar dacă Armen te va urmări din cauza asta, el nu îți va ierta asta. Iar eu nu-i voi ierta asta. Și Olga a arătat spre fața ei umflată. Da, așa este. Du-te să dormi. Dimineața este mai înțeleaptă, iar mâine te vei duce la mama, îi vei explica totul. Până la urmă, ea este mama, trebuie să-și accepte fiica, să o ierte și să o primească așa cum este. Fetele au mers în casă, unde Marina a găsit pentru Olga un loc. Olga s-a întins pe canapea și a adormit imediat. Marina, când ai procesul? A întrebat Olga pe prietenă. În 3 zile. Ascultă, la proces tu vei prezenta această înregistrare audio a mea, dar de ce nu ai solicitat până acum un avocat gratuit? Din câte știu, oricine poate beneficia de acest drept, ajutor juridic gratuit în cazul unei astfel de acuzații. Nu m-am gândit la asta, dar unde să găsesc un astfel de avocat? În satul nostru cu greu există așa ceva. Ei bine, dacă nu este în sat, atunci vom merge în oraș să căutăm, nu este o problemă. Eu nu sunt pregătită să merg în oraș astăzi, dar mâine, îți promit, vei avea cel mai bun avocat gratuit și cu siguranță nu vei ajunge după gratii. Ai 4 copii, trebuie să trăiești pentru ei. Asta e adevărat. Olga, eu, de îndată ce mă voi descurca cu procesul, voi începe imediat să caut un loc de muncă. Dar unde să caut acest loc de muncă? Nu am educație, doar știu să vând. După proces, vom găsi și un loc de muncă pentru tine, Marina, a adăugat Olga și și-a ținut cuvântul. De îndată ce zgârieturile au putut fi acoperite cu fond de ten, ea a zburat imediat în oraș. Timpul până la proces era foarte scurt, iar acest avocat competent trebuia să fie găsit. La sosirea în centrul raional, ea a mers imediat la tribunal, iar acolo, spre norocul ei, a găsit un avocat gratuit disponibil. Cât de competent era, Olga nu putea judeca, deoarece nu era competentă în domeniul juridic.
Dar ce bărbat frumos era! Olga, care a fugit de Armen acum 2 zile, era gata să se arunce din nou în brațele noului ei iubit. Așa era Olga, îndrăgostită. Și cum te cheamă, domnule? A întrebat Olga flirtând. Dmitri Ivanovici, a răspuns bărbatul în uniformă, iar eu, Olga Petrovna, poți să-mi spui doar Olga, a răspuns fata jucăuș. Apoi, timp de 15 minute, Olga i-a expus lui Dmitri Ivanovici problema Marinei. Cazul nu era complicat, dar situația era complicată de faptul că procesul era deja în ziua următoare, iar eu nu am avut timp să mă familiarizez cu materialele cazului. Trebuie să fac asta urgent, dacă vrei ca prietena ta să nu ajungă după gratii. Desigur, nu vreau, a răspuns Olga, propun să mergem acum la noi în sat. Poți să stai câteva zile la mine, a propus Olga, dacă e ceva, în casă este o cameră liberă. Și, spre surprinderea lui Dmitri, acesta a fost de acord să plece chiar acum. La sosirea în sat, Dmitri s-a dus imediat la tribunal, unde, la cerere, a primit toate materialele cazului Marinei. Încă pe drum, Olga i-a dat avocatului și înregistrarea audio care compromitea pe Armen și Vadim Vyacheslavovic. Studiind materialele cazului, Dmitri a venit acasă la Olga, cât timp Dima a fost plecat, i-a pregătit o cină delicioasă, a copt pui cu cartofi. Mama Olei doar suspină adânc. Olga, când te vei mai așeza puțin, Ivan, Armen, acum vrei să te îndrăgostești de avocatul Dima. Mama Olei nu avea ce să facă decât să-i ofere fiicei lecții de morală. Mama, dar ce dacă este soarta? Spunea Olga, dar fiecare bărbat, fiica mea, este soarta. Amintește-ți de Armen. Dar, mama, Dima este foarte educat. Acum, când o să o salveze pe Marina din această încurcătură, el va deveni cu siguranță eroul meu. Nu se oprea Olga, apoi a bătut la ușa camerei unde se afla Dmitri și l-a invitat la cină. Acesta nu s-a opus. Dmitri, în mai puțin de o zi, s-a familiarizat cu cazul, iar a doua zi s-a dus la tribunal. Marina, după ce a băut valeriană, a venit și ea acolo. Era foarte îngrijorată în legătură cu ziua de azi, cum va decurge totul. Dar Olga a asigurat-o pe prietenă că totul va fi bine. Armen a intrat în sala de judecată cu un zâmbet pe față. Era sigur că totul se va termina în favoarea lui. Și cu siguranță nu se gândea că Marina va avea ideea să angajeze un avocat. Dar Marina nu s-a gândit la asta. Olga a gândit pentru ea. Mai întâi, judecătorul a citit acuzația, apoi a vorbit procurorul, iar abia apoi i s-a dat cuvântul lui Dmitri Ivanovici. Avocatul gratuit al Marinei a vorbit concis și foarte convingător. Ca o dovadă suplimentară că cazul împotriva Marinei a fost parțial fabricat de directorul magazinului, avocatul a dat să asculte înregistrarea audio. Armen, auzind pe înregistrare conversația lui Beat, a intrat în furie. Totuși, Olga a dat informația, deși Armen nu-și amintea că au discutat asta cu Vadim. Se pare că nu se controla deloc. În acea zi, norocul a fost de partea Marinei. A fost complet achitată și nici măcar nu a fost obligată să plătească pentru produsele expirate pe care Marina le-a luat din magazin. Deoarece câțiva dintre foștii ei colegi au confirmat și ei că toți, nu doar Marina, luau produse expirate acasă. Marina era fericită. În sfârșit, o problemă mai puțin. Acum rămânea doar să găsească un loc de muncă, și atunci viața va curge ca înainte. Dmitri, ești eroul meu. Olga deja se învârtea în jurul lui Dmitri. M-ai salvat pe prietena mea de închisoare. Spune-mi, cum te pot răsplăti? Nu am nevoie de nimic. Statul îmi plătește salariul, iar cazul prietenei tale nu a fost deloc complicat. Bine că am avut măcar puțin timp pentru a-l studia. Ei bine, atunci ca semn de recunoștință, pot să merg cu tine la o cafea la cină, a spus Olga jucăuș și a râs. Ce? Este o propunere bună. Unde este cea mai bună cafenea din satul tău? Și Olga l-a dus pe Dima să sărbătorească această victorie la cafenea. Spre regretul lui ca Olga, sau spre bucuria lui, în cafenea erau și Ivan cu Maria. Și ei stăteau la o masă. Olga s-a panicat la început, dar apoi a preluat inițiativa. Trebuia să-i arate lui Ivan că viața nu s-a terminat pentru el și că totul este bine cu ea. Dima, trebuie să mă ajuți, i-a șoptit ea avocatului. Sper că Olga nu s-a băgat în vreo nouă problemă. Oh, nu! Ce spui? Totul este mult mai simplu. Problema este că, la masa aceea, și fata a arătat discret cu degetul spre masa lui Ivan cu Maria, la masa aceea stă fostul meu. M-a părăsit și s-a întors la prima lui iubire.
Recunosc, am plâns după el o vreme, deoarece mi s-a părut că l-am iubit. În general, poți să mă ajuți astăzi și să fii iubitul meu pentru o seară. Dmitri a privit-o pe Olga din colțul ochiului. Promit că este temporar. Trebuie doar să-i arăt că am un cavaler urban, educat, ca tine. Bine, pot să te ajut, a răspuns bărbatul. Acum hai să ne așezăm la masă, iar apoi te voi invita la dans. Oh, îmi place acest joc, a răspuns Olga vesel. În cele 2 ore pe care Olga le-a petrecut în cafenea, a reușit chiar să vorbească cu Ivan în conversația lor. Ivan a recunoscut că este foarte fericit pentru Olga, pentru fericirea ei găsită, deoarece Olga i-a spus lui Ivan că Dima este iubitul ei și că se vor căsători în curând. Dar din această mică minciună, seara Olei nu a fost stricat. S-a distrat minunat cu avocatul Dmitri. Amândoi au băut puțin, după care Dima i-a mărturisit fetei că i-a plăcut de ea din prima clipă. Olga nu a mințit nici ea și i-a mărturisit că Dima îi place. În acea seară, între ei a avut loc primul sărut. Olga era în al 9-lea cer de fericire. Dar lui Dima, a doua zi, a trebuit să plece, îl aștepta munca și nu putea să rămână să locuiască permanent la Olga, deși ea nu era împotrivă. Plecând, băiatul i-a promis că o va suna și va veni în vizită, iar Olga l-a invitat și pe el la ea. Marina, se pare că nu am fost niciodată atât de fericită, spunea Olga entuziasmată prietenei ei, când a venit din nou să o viziteze. Mă bucur pentru tine, dar sper că de data aceasta este totul serios. Oh, și eu sper asta, s-au promis să se întâlnească cât mai des. Apropo, l-am văzut pe Ivan în cafenea și inima mea de data aceasta nu a tremurat deloc când l-am văzut cu Maria. Ei bine, le rămâne doar să le dorim fericire, a concluzionat Marina. Apropo, ai auzit că Ivan a plecat de la Tamara? Nu, nu am auzit, s-a mirat Olga. Ei bine, de o astfel de zgripțuroaică cum să nu pleci, a adăugat ea mai târziu, deși părea că se purta bine cu mine, dar din poveștile lui Ivan, ea îl ținea în frâu. Se spune că problema nu este doar în caracterul Tamarei, ci în ce? Ei bine, în faptul că Vladimir încă o iubește pe o altă femeie, prima lui iubire. Dar se pare că este o problemă de familie, a spus Olga zâmbind, și este interesant cine este această femeie, prima lui iubire. Ține-te bine, Olga, pentru că este Nina, mama Mariei. Ha-ha, o glumă amuzantă, a reacționat Marina râzând. Marina, aceasta nu este o glumă, este serios, cel puțin așa spun oamenii. Se pare că Nina este prima dragoste puternică a tatălui lui Ivan cu ceva timp în urmă, Tamara i-a despărțit, a rămas însărcinată cu Ivan, Nina nu a putut să se integreze în familie și s-a căsătorit cu altul, un tată vitreg. Și iată, 24 de ani s-au iubit în secret. Apoi, soțul Ninei a murit, iar Ivan a început să trăiască separat de ei. Așa că pe Vladimir l-a lovit, a decis să se împace cu Nina la bătrânețe. Da, ce poate face dragostea cu o persoană? Se spune că Nina nu a fost de acord imediat să-l primească pe Vladimir, dar apoi nu a rezistat și a decis să încerce din nou acest prim sentiment puternic. Nina a stat ferm pe poziții, nu a vrut să se împace cu Vladimir. Oamenii, bârfele, satul este mic. Dar Vladimir a bătut mult timp la ușa casei ei, apoi venea la ea la muncă, se întâlnea cu ea, o curtea. Maria, fiica Ninei, nu era împotriva acestei relații. Tamara oricum nu o iubea, așa că nu avea nimic de pierdut. Relațiile bune între ele nu vor mai ieși niciodată. În cele din urmă, Nina a cedat sub presiunea lui Vladimir, dar îi era foarte frică de răzbunarea Tamarei. Caracterul Tamarei era cunoscut de mulți în sat, nu va tăcea așa, fără motiv. De aceea, Nina se temea să-l primească pe Vladimir. Ah, Nina, cât timp am pierdut împreună, și eu sunt de vină, se plângea Vladimir, când stăteau cu Nina la masă și beau ceai cu clătite pe care le-a gătit Nina, dar atunci nu am fi avut cu tine pe Ivan și Maria, și nu ar fi fost fericiți așa cum sunt acum. Se pare că soarta ne-a despărțit fără motiv. Îmi pare rău doar de Tamara. Ea a rămas singură. Ivan nu are o relație foarte bună cu ea din cauza Mariei. Tu ai plecat și tu. Dar Tamara este singura vinovată. Ea doar culege roadele a ceea ce a făcut în viața ei. Nu era posibil să trăiești liniștit cu ea. Orice mic lucru, imediat vorbea pe un ton ridicat. Și nu un an, nu 2. Așa am trăit toată viața cu ea. Nina, ascultă, dar hai să mergem vara aceasta la mare? Nu am fost de mult timp nicăieri, iar acum îmi doresc foarte mult să fiu cu tine. Spune-mi, Nina, când ai fost ultima dată la mare?
Cu Maria am fost acum 3 ani în Abazia. Atunci ne-a plăcut foarte mult această excursie. Mare, munți, mâncare delicioasă. Încă ne amintim cum ne-a fost bine acolo. Nina și Vladimir au găsit fericirea lor, deși scurtă, dar adevărată. Marina, striga Olga în telefon prietenei. Am găsit o muncă pentru tine și Dima. Marina a sărit de bucurie. Îi plăcea foarte mult să lucreze, deoarece se săturase să trăiască din ajutoare. O muncă? Ce fel de muncă? La administrație se caută secretar. Salariul este bun și, ceea ce este cel mai important pentru tine, program de 5 zile. La administrație? Dar eu nu am nici măcar educație. Acolo te vor învăța tot. Nu-ți fie frică. Dima a negociat deja totul. Trebuie să încedi în 2 zile. Mai întâi 2 săptămâni de stagiu, dar sunt sigură că te vei descurca. Tu, doar nu-ți fie frică de nimic și mergi înainte, căci ai nevoie de bani. Marina, desigur, a fost foarte fericită de această întorsătură a situației, dar era foarte frică să nu-și dezamăgească prietena. Cele 2 săptămâni de stagiu au trecut repede. Marina le-a trecut cu brio, s-a descurcat cu totul, așa că i s-a propus angajarea oficială. Munca cu documentele i-a plăcut imediat atentului Marina. I se părea că aceasta era pur și simplu munca ideală pentru ea. Se termina la 6 seara și tot restul timpului era gata să-l dedice copiilor ei, iar ei erau foarte fericiți. Și a simțit imediat o creștere a salariului. După câteva luni, Marina a strâns bani și i-a cumpărat Veronicai un telefon. Se părea că viața începea să capete alte nuanțe, mai strălucitoare. Ei bine, Marina, îți mai rămâne doar să-ți găsești un soț și poți trăi fericit, spunea Olga. Marina, între timp, zâmbea. Așa, prietena, spune-mi ce nu știu. Ei bine, cineva mă curtează, lucrează ca șofer la șeful nostru. Oho! Se pare că nu pierzi timpul. Și bine faci. Apropo, dacă ai nevoie să ai grijă de copii, spune-mi, eu și Dima ne vom ocupa de ei. Nu este greu. Iar ție îți va fi foarte util să te deconectezi de ei. Cum îl cheamă? Îl cheamă Mihail, are 35 de ani, este divorțat. Are și el un copil, un băiat de 7 ani. M-a invitat de mult să ieșim, dar eu nu am avut timp. Olga, mă vei ajuta cu siguranță și vei putea să ai grijă de copii mâine seară. Sigur că pot. Marina. Hai, sună-l pe tipul tău. Și Marina a început să formeze numărul. Mihail, mâine pot să mă întâlnesc cu tine. Prietena va avea grijă de copii, a spus Marina cu bucurie. Vocea masculină de la celălalt capăt al firului i-a răspuns ceva, ceea ce a făcut ca fața Marinei să strălucească mai tare decât soarele. Olga se uita la Marina și nu o recunoștea. Prietena ei părea fericită. Marina, așa îmi place mai mult. Fericită, strălucești toată. Copiii sunt, desigur, buni, dar nici de tine nu trebuie să uiți. M-ai înțeles? Da, Olga, cât de bine este că ne avem una pe cealaltă, ne ajutăm, ne îngrijim, ne susținem. Și fetele s-au îmbrățișat. Mihail s-a dovedit a fi un tânăr foarte serios. Față de Marina, el era decis. Nu l-a oprit nici măcar faptul că ea avea 4 copii. Dimpotrivă, el a încercat să se înțeleagă cu fiecare copil. Da, nu era tată pentru ei și nu încerca să le ia locul, dar relațiile lui cu ei erau bazate pe respect și încredere. Marina, privind la ei, se bucura. Se bucura și pentru ei, și în mare parte pentru ea. În sfârșit, și ea a reușit să-și găsească adevărata fericire de femeie.